Bine ai venit la praf de copt! Fac acum o prăjitură cu foi subțiri din albuș și nucă măcinată, umplută cu ganaș de ciocolată cu lapte și ganaș de ciocolată albă cu fructe de pădure. Pentru foile de prăjitură am 8 albușuri, 2 gălbenușuri, 130 de grame făină, 250 de grame zahăr, 150 de grame miez de nucă măcinat, o linguriță esență de vanilie și jumătate de linguriță sare. Pentru ganașul de ciocolată cu lapte am 300 de grame ciocolată cu lapte, 200 ml smântână lichidă și 40 de grame unt la temperatura camerei. Iar pentru ganașul de ciocolată albă și fructe, 300 de grame ciocolată albă, 25 de grame unt la temperatura camerei și 180 ml piure de fructe de pădure, pe care îl fac din 240 de grame fructe de pădure, 40 de grame zahăr și 45 de ml apă. Întâi fac foile de prăjitură. Pornesc cuptorul la 170 de grade Celsius cu ventilație. Pun în vasul robotului albușurile și le mixez la viteză mare 2 minute, după care încep să adaug zahărul. Pun zahărul în 4 tranșe și mixez la viteză mare până se topește. Între timp amestec gălbenușurile cu sarea. Am mixat în total 10 minute și am o bezea fermă care nu cade de pe spatulă. Scot vasul din robot, de acum amestec cu spatula ca să am o compoziție aerată. Torn în albușuri gălbenușul și le amestec de 2-3 ori cu spatula. Pun jumătate din făină și jumătate din nuca măcinată și le amestec ușor cu albușurile, cu mișcări de sus în jos, 30-40 de secunde. Pun și restul de făină și nucă măcinată și esența de vanilie și amestec ușor cu spatula doar până se omogenizează, circa 1 minut. Am tapetat tava de cuptor cu hârtie de copt și pun în ea jumătate din compoziție. O întind cu o spatulă cu lama dreaptă, având grijă să ajungă compoziție în toate colțurile și o nivelez cât de uniform pot. E o foaie destul de subțirică. Procedez la fel și cu cea de-a doua foaie. Pun restul de compoziție în tavă, întind și nivelez. Coc foile de prăjitură în cuptorul preîncălzit până se rumenesc marginile, circa 15 minute. După ce am scos tăvile din cuptor, întind o hârtie de copt pe blate, răstorn deasupra foaia de prăjitură și desprind ușor hârtia pe care s-a copt, cu atenție să nu rup foaia de prăjitură la margini. Procedez la fel și cu a doua foaie de prăjitură și mă apuc de ganașuri. Pentru ganașul de ciocolată cu lapte, pun smântâna într-o crăticioară la foc mic și o las să se înfierbânte, fără a da în clocot. Când se înfierbântă bine și face bule mici la marginea crăticioarei, iau smântâna de pe foc și o torn peste bolul cu ciocolată. Las ciocolata 3-4 minute să se topească în smântână, după care amestec cu o spatulă sau un tel până se topesc toate bucățile de ciocolată și se închide la culoare. Las bolul cu ciocolată să se răcească. Când ajunge la 27-28 de grade Celsius, torn ciocolata într-un vas mai înalt, pun deasupra untul și mixez cu blenderul vertical până se omogenizează, circa 1 minut. Acopăr ganașul cu folie de plastic, cu folia în contact cu crema și îl pun la frigider pentru 2 ore. Pentru ganașul de ciocolată albă și fructe de pădure, pun într-o crăticioară la foc iute fructele de pădure, zahărul și apa, le amestec și le las la foc 10 minute. Le iau de pe foc și le strecor, amestecând bine în strecurătoare să se ducă tot lichidul și cât mai multă pulpă de fruct. Torn piureul fierbinte de fructe peste ciocolată, las 2-3 minute să se topească ciocolata, după care amestec bine cu o spatulă sau un tel până se topește toată ciocolata. După care procedez ca la ganașul de ciocolată cu lapte. Las bolul cu ciocolată să se răcească. Când ajunge la 27-28 de grade Celsius, torn ciocolata într-un vas mai înalt, pun deasupra untul și mixez cu blenderul vertical până se omogenizează, circa 1 minut. Acopăr ganașul cu folie de plastic, cu folia în contact cu crema și îl pun la frigider pentru 2 ore. Și acum asamblez prăjitura. Tai cele 2 foi de prăjitură pe mijloc, astfel încât voi avea 4 foi. După cum se vede, foile sunt subțiri și elastice. Iau o tavă, presar puțin zahăr pudră și pun prima foaie. Pun deasupra jumătate din crema de fructe de pădure și o nivelez cu o spatulă cu lama dreaptă. Peste cremă pun a doua foaie, jumătate din crema de ciocolată cu lapte și nivelez. Peste a treia foaie pun restul de cremă de fructe de pădure și nivelez. După care pun a patra foaie, restul de cremă de ciocolată cu lapte, nivelez și am terminat prăjitura. Pun prăjitura la frigider pentru vreo 2 ore.
După ce s-a întărit crema, tai marginile prăjiturii și o porționezi. E o prăjitură delicioasă, cu foi subțiri și moi, dar în același timp ușor crocante pe alocuri de la bucățelele mici de nucă din nuca măcinată, cu creme ganaș dulci, onctuoase și cu note acrișoare de la fructele de pădure.